Rough Town Records. Danny Beats Classic. Bună ziua și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, în videoclipul de astăzi, o să vorbesc despre suplimente și deși este un subiect abordat, cred că 99% de toate persoanele care practică sala, ei bine, eu o să fac acest videoclip dedicat începătorilor pentru că am primit destul de des în ultima perioadă întrebări despre suplimentele pe care le recomand, suplimentele pe care le folosesc, de unde să le cumperi, cu ce firme să colaborez, cu ce firmă să lucrez. Eu, în toți anii aceștia, am jucat foarte multe firme de suplimente, bineînțeles, pe unele le recomand din toată inima, pe unele nu le recomand pentru că am avut experiențe dezamăgitoare, dar astăzi o să vorbim strict de suplimentele pe care eu le consum și ce recomand eu și firma cu care eu colaborez, de ce o recomand și cum se folosesc, bineînțeles, fiecare și de ce se folosesc. În primul rând, aș vrea să vă spun că suplimentele astea nu sunt obligatorii. Deci dacă sunteți la început de drum și pur și simplu vă apucați de sală și de sport și aveți chestia în cap, trebuie doar să luăm proteine ca să ne facem fit, trebuie să luăm creatină ca să ne crească mușchii, scoteți-vă ideea asta din cap. În primul rând, dacă ești începător în sală, trebuie să te axezi foarte bine pe alimentație. Deci, în primul rând, este alimentația. În primul rând este alimentația, în al doilea rând este sportul și activitatea fizică și aici vorbim fie de sală, not, dansuri, plimbat, alergat și așa mai departe. Iar abia apoi vorbim de suplimente. Deci suplimentele sunt pe locul 3. Acum vorbim din punct de vedere al unui începător. Dacă vorbim din punct de vedere al unui profesionist, ca să zic așa, bineînțeles că toate aceste 3 lucruri sunt pe primul loc. Dar ca și începător, în primul rând, tu trebuie să-ți reglezi alimentația și începi cu ceea ce ai. Ceea ce consumi, cum ai mesele, ce trebuie să consumi, ce cantități și așa mai departe. Eu personal folosesc aceste suplimente, mai ales proteina, pentru că eu în momentul de față sunt în surplus caloric, încerc să câștig masă musculară și dacă îmi iau proteina cantitativ din mâncare, doar din mâncare, este foarte mult. Mi-e foarte greu să mănânc atâta proteină pentru că am o problemă cu apetitul în momentul de față, am un apetit foarte scăzut, pe surplus caloric trebuie să consum cât mai multă mâncare, iar eu în momentul de față sunt cu apetitul așa la pământ. Nu pot să mănânc, nu vine să mănânc, de aceea folosesc și am poate 2 mese pe zi cu proteină. Dar voi, în cazul vostru, nu este nevoie, mai ales dacă vreți să slăbiți sau deficit caloric, nu este nevoie neapărat pentru numărul de proteină, ci o puteți consuma mai degrabă pentru a satisface, de exemplu, o poftă de dulce sau a găti niște rețete mai dulci, mai speciale, ca să zic așa. Dar asta o să vorbim când le luăm pe rând. Revenim la subiectul nostru. Toate astea sunt suplimentele pe care eu le consum și am să încerc să le prezint în ordine ca să înțelegeți și voi de ce le consum, cum le consum și primul lucru pe care eu îl fac dimineața, dacă mă urmăriți pe Instagram, este să beau un pahar mare de apă la temperatura camerei cu o lingură plină de oțet din cidru de mere pe care îl beau apoi cu paiul, pe stomacul gol. De ce fac chestia asta? Pentru că acest oțet de mere, în primul rând, are foarte multe proprietăți pentru eliminarea bacteriilor. În momentul în care tu consumi acest oțet dimineața pe stomacul gol, tu practic elimini bacteriile din microbiom care îți provoacă ție toate acele pofte de dulce, pentru că în momentul în care tu mănânci fast food sau tu mănânci zahăr sau tu mănânci alimente foarte procesate, tu îți distrugi microbiomul. În microbiomul tău sunt bacterii bune și bacterii rele. În momentul în care tu mănânci toate aceste lucruri, fast food-uri, zahăr și așa mai departe, tu practic sporești bacteriile rele. Ce face acest oțet dimineața pe stomacul gol? Elimină din bacteriile rele, astfel încât microbiomul să se poate reface și să aibă parte de cât mai multe bacterii bune. Deci ăsta, dacă îl consumi în fiecare dimineață, bineînțeles, dacă ai și grijă la alimentație, pentru că nu poți să mănânci fast food, să bei oțet, să ai impresia că ai scăpat de pofte, ajută foarte mult la microbiom, ceea ce înseamnă că va elimina poftele de zahăr, poftele de fast food, dar atenție, în echilibru cu alimentația, iar pe lângă asta ajută foarte mult la tot ce înseamnă impuritățile pielii, pentru că vorbim aici despre microbiom, iar de la microbiom pleacă totul, vorbim despre pofte, dar vorbim și despre acele coșulețe pe corp, pe față și așa mai departe. Deci ajută la eliminarea impurităților de pe piele.
Bineînțeles că sporește și imunitatea și are foarte, foarte multe beneficii, dar atenție, se consumă cu paiul ca să nu distrugem smalțul dinților. În fiecare dimineață pe stomacul gol, un pahar plin cu apă. Eu fac asta de 3 ani de zile și nu am avut probleme nici cu stomacul, nici gastrită, nici alte lucruri care se aud acum prin comerț, să zic așa. Următorul supliment pe care eu îl consum după ce iau prima masă. Deci oțetul iau dimineața pe stomacul gol, iar apoi iau micul dejun. Eu nu mai beau cafea, deci consum o cană cu matcha, iar apoi îmi iau micul dejun. Iar după micul dejun, pentru că eu de obicei mă duc la sală după prima masă, după micul dejun, am să consum creatină. Cred că toată lumea știe despre acest supliment minune și toată lumea își dorește să ia creatină pentru că are impresia că dacă iei creatină îți cresc mușchii. Ei bine, acest supliment îl recomand din toată inima. De ce se folosește? Ce este de fapt creatina? Ei bine, creatina se folosește în momentul în care te duci la sală și ai antrenamente intense. Deci, beneficiile creatinei o să fie doar în momentul în care tu realizezi hipertrofia musculară atunci când vorbim de creșterea mușchilor. Deci creatina nu o să o iei și o să apară mușchii peste noapte. Atunci când vorbim de antrenamente intense, atunci când vorbim de hipertrofie musculară, vorbim și despre beneficiile creatinei în creșterea musculară. Bineînțeles că are multe alte beneficii, cum ar fi scăderea colesterolului, al trigliceridelor și așa mai departe, dar eu vorbesc acum strict din punct de vedere al sălii, ajută la recuperarea musculară, la creșterea masei musculare cât mai curată, practic, să zic așa, sporește creșterea musculară cu un strat adipos scăzut. Este foarte bun, mie îmi place foarte mult această creatină de la firma cu care eu colaborez, ProLine Nutrition, pentru că se dizolvă imediat și un lucru și un aspect foarte important atunci când consumați creatină, trebuie să aveți grijă la consumul de apă pe care îl aveți zilei. Deci dacă luăm creatină în fiecare zi, noi trebuie să avem un consum de minim 2 litri, chiar 3 litri de apă, pentru că în timp, dacă nu o să consumăm apă, dar o să luăm creatină, o să avem probleme la rinichi în special, deci trebuie să consumați apă, foarte multă apă. În același timp, dacă ați văzut persoanele acelea care au pumpul ăla de după sală, ei bine, creatina practic realizează și acest pump de apă pentru că reține apa în mușchi. De asta aveți voi impresia că cresc așa mușchii peste noapte, dar nu. Are foarte multe beneficii pentru recuperare musculară, pentru creștere musculară și tot ce înseamnă scăderea colesterolului, trigliceridelor și așa mai departe. Cum vă spuneam, eu iau o cupă care are în jur de 3 grame înainte de antrenament, cu jumătate de oră înainte de antrenament. Eu nu mai folosesc pre-workout, ca și pre-workout folosesc o linguriță de miere și o cupă de creatină. După ce am fost la sală, atunci când mă întorc de la sală, pentru că mi este foarte foame și pentru că am nevoie să alimentez imediat corpul, nu stau să-mi pregătesc direct o masă, pentru că până se gătește puiul sau vita sau cartofii sau orezul ce îmi fac eu de mâncare, durează. Așa că primul lucru pe care îl fac după sală este să-mi fac un smoothie în care voi pune neapărat proteină și carbohidrați. Deci pentru recuperarea musculaturii și pentru sporirea creșterii musculaturii, imediat după sală trebuie să consumați carbohidrați și proteină. Ca și carbohidrat eu folosesc o banană, pentru că îmi fac un smoothie, așa cum spuneam, folosesc o banană, pun o cupă de proteină, aceasta este proteina pe care eu o recomand, este proteina de caramel și care efectiv se topește în gură, deci este caramel pur, o laud și o să o laud la toată lumea întotdeauna. Să revenim la ce vă spuneam despre beneficiile proteinei. Eu o consum pentru că dacă nu aș consuma acest smoothie și poate acest ovăz uneori cu proteine, nu mi-aș atinge numărul de proteine. Ar trebui să mănânc, de exemplu, carne, iar cantitativ să mănânci atâta carne este destul de greu. Este destul de greu și din punct de vedere digestiv, așa că apelez mereu la proteină. O puteți folosi dimineața în ovăz, în clătite proteice, o puteți folosi în smoothie, cum o folosesc eu, o puteți folosi în crema de orez. Am și un videoclip aici pe canal în care vă prezentam cum fac crema de orez. O puteți folosi în prăjituri, pentru că în momentul în care adoptăm un stil de viață sănătos, nu vrem să mai consumăm zahăr și dacă nu vrem să mai consumăm zahăr și să avem un aport caloric foarte mic,
apelăm la aceste trixuri, cum ar fi proteina, cum ar fi ovăzul, realizăm diferite prăjituri, cum ar fi pandișpan, brownie, fel și fel de clătite proteice, de waffles-uri și multe alte lucruri, sau chiar batoane proteice în casă. Deci eu asta am făcut, mai ales când am vrut să slăbesc, eu asta am făcut și aveam pofta asta continuă de dulce, am început să gătesc în casă foarte multe dulciuri proteice, alături de care aveam mereu proteina. Deci aveam un aport de proteine foarte ridicat, un aport de calorii foarte scăzut, iar asta pentru mine a fost perfect. Pentru asta este și proteina, chiar dacă sunteți la început de drum, chiar dacă sunteți deja intermediari, să zic așa, în lumea asta a fitness-ului sau profesioniști, proteina este bună pentru toată lumea. Nu este obligatorie într-adevăr, pentru că poți să consumi alimente, poți să îți iei toți macronutrienții din alimente naturale, nu trebuie să consumi suplimente, dar, cum vă spunem, eu o folosesc pentru un număr ridicat de proteină și pentru dulciuri, bineînțeles. Când am poftă de ceva dulce, imediat fac ceva cu proteină. O găsiți mai multe arome, eu o prefer pe acesta cu caramel, mai ales în smoothie-ul cu banană, este combinație perfectă, banană și caramel. Efectiv este delicios, delicios. Am să vă las oricum și în descrierea acestui videoclip, poate o să atașez și pe ecran site-ul, suplimentele, costurilor și un cod de reducere, bineînțeles, pentru că, așa cum vă spuneam, colaborez cu această firmă, îmi place foarte mult această firmă, o recomand din toată inima, o folosesc de foarte mult timp, așa că sper să vă bucurați și voi de suplimentele astea, să beneficiați de ele și, de ce nu, și de o reducere, pentru că pe lângă faptul că îmi susțineți mie canalul, aveți și voi parte de acea reducere semnificativă. Așa că trecem la următorul supliment pe care eu îl consum tot în smoothie, deci în același smoothie pun și acest supliment. Am pus o banană, am pus proteina, am pus lapte de ovăz pentru că încerc să limitez cât de mult pot lactatele și colagenul. Colagenul este suplimentul minune pe care cred că toată lumea îl laudă, mai ales acest colagen de la această firmă. Ocupă pe zi, deci doar ocupă pe zi. La proteină putem să folosim de mai multe ori pe zi, dar colagenul ocupă pe zi. Opa. Și să vedem la ce este bun. Păi la ce este bun colagenul? În primul rând, pentru asta. Vedeți părul ăsta lung, strălucitor și sănătos? Colagen. Vedeți unghiile astea tari, lungi, frumoase? Colagen. Articulații, ligamente, păr, unghii, piele, pentru aspectul ăla de elasticitate al pielii, ca să nu fie o piele îmbătrânită. Asta este minunea, pentru tot ce înseamnă întinerire și elasticitatea pielii, pentru unghii sănătoase, pentru articulații sănătoase, pentru ligamente sănătoase, pentru păr sănătos, colagen. Colagen. Ocupă pe zi. Eu o folosesc cu smoothie, nu are niciun gust, deci nu o să-i simțiți niciun gust. O să simtă doar gustul de caramel cu banane, așa că este foarte simplu de utilizat și foarte, foarte bun. Trecem mai departe la suplimentul de magneziu. Magneziul l-am recomandat dintotdeauna. Eu consum magneziu și înainte să mă apuc de sală și înainte să mă apuc de sport și cred că toată lumea ar trebui să consume magneziu. Este un supliment care te ajută practic în viața de zi cu zi și te ajută să combați acest stres de care avem parte fiecare, pentru că indiferent de ce îmi spuneți voi, fiecare are un stres în viață. Fiecare. Nu există un om care să aibă un mic stres în viață. Acest supliment se consumă în momentul în care tu îți dorești să-ți ajuți sistemul nervos. Deci ajută foarte mult sistemul nervos, ajută foarte mult combaterea extenuării, oboselii, așa că este foarte bine să-l consumați în fiecare zi. Se consumă o cupă pe zi, cupa este foarte mică, are undeva la 2 grame. Eu îl consum cu foarte puțină apă, pun cupa, îl dizolv și îl beau. După ce ați mâncat, deci după prima masă, o să vă ajute foarte mult organismul împotriva oboselii, extenuării și a stresului. După prima masă, o cupă dizolvată în apă și aia este. Un supliment pe care eu l-am descoperit recent este acesta. Practic este un mix aici, sunt mai multe ingrediente în acest mix și am să vă citesc imediat ce conține. Deci, are magneziu, despre care am vorbit și mai devreme, are extract de Rhodiola rosea, este o plantă care ajută foarte, foarte mult în reducerea stresului, în reducerea oboselii, în reducerea extenuării și conține vitamina C și vitamina B6, ceea ce înseamnă că ne ajută în același timp și pentru imunitate.
Are gust de ananas, nu are zahăr, are îndulcitor și dacă puneți o cupă într-un pahar, este efectiv ca și cum ați bea suc de ananas. Mie îmi place să-l beau într-un pahar cu apă, să fie apa rece, pun puțină gheață și mă bucur de acest supliment pentru că are gust de suc de ananas. Este foarte delicios, dar atenție, dacă o să consum acest supliment, pentru că are deja 200 mg de magneziu, nu o să mai consum încă o cupă de magneziu. Deci, acum depinde. Dacă vreau să beau un pahar de suc, consum acesta. Dacă vreau să îmi iau doar suplimentele fără să stau să mă bucur de gust sau altceva, o să consum acesta. Nu le iau pe amândouă. Eu personal. Următoarele suplimente despre care o să vorbim despre vitamina C și vitamina D. Aceste vitamine, cred că știe toată lumea despre ele, că ajută foarte mult la tot ce înseamnă imunitate, sistem osos, sistem muscular. Practic susține organismul să funcționeze în limitele normale. Normal, noi ne luăm aceste vitamine din mâncare. În momentul în care consumăm fructe, în momentul în care consumăm legume, noi luăm aceste vitamine din mâncare, vitamine și minerale, dar în perioade de iarnă, în perioade de frig sau temperaturi extreme sau cum se schimbă acum climatul, astăzi sunt 25 de grade, mâine dimineață ninge și sunt 3 grade, este bine să suplimentăm întotdeauna cu vitamina D și vitamina C pentru a susține și a întări sistemul imunitar, pentru că ați văzut și voi câte gripe circulă și în fiecare săptămână parcă apare ceva nou. Eu le consum o pastilă pe zi, după prima masă, după a doua masă, practic nu contează, ideea este să nu le luați pe stomacul gol. Și folosesc această cutiuță în care îmi pun suplimentele în fiecare zi. Pun aici toate pastiluțele pe care trebuie să le iau, iar în momentul în care am luat deja prima masă sau a doua masă, după aceea mi le torn în palmă și am luat suplimentele și am terminat toată povestea. Acum, eu voiam să vă mai arăt încă două suplimente pe care le folosesc, dar din păcate sunt sold out, așa că aștept să se facă restock și să mi le trimită. Este vorba despre berberină și turmeric, un supliment minune, deci nu cred că pot recomanda alt supliment mai mult decât pot să recomand ăsta. Ajută foarte, foarte mult la imunitate în primul rând și la microbiomul intestinal despre care vă spuneam, pentru că din nou sporește bacteriile bune, elimină bacteriile rele, reduce poftele, reduce toate impuritățile de pe piele. Sunt două lucruri combinate într-o pastilă, berberina și turmericul, pe care știți că majoritatea le folosesc și în acele șaturi de imunitate în care punem piper, punem ghimbir și așa mai departe. Ca să nu mai stați să luați șatul respectiv în fiecare zi, puteți să suplimentați cu o pastiluță de genul acesta. Abia aștept să le repună pe stoc și să îmi vin acasă. Eu le consum de câteva luni bune și pot spune că am văzut foarte multe beneficii și îmbunătățiri. Iar celălalt supliment despre care voiam să vă vorbesc, dar din nou este sold out pentru că este foarte bun și toată lumea îl comandă imediat cum apare pe stoc, este vorba despre ashwagandha. Eu sunt genul de persoană care a avut întotdeauna probleme cu somnul. Întotdeauna. Ba am avut insomnii, ba mă trezeam de 5 ori pe noapte, ba nu adormeam deloc, ba aveam un somn foarte agitat și simțeam că nu mă odihnesc bine. Toate aceste lucruri m-au făcut să am un stil de viață puțin haotic și întotdeauna am căutat să-mi îmbunătățesc somnul și stilul de viață din punct de vedere al rutinei pe care o aveam noaptea și așa mai departe. Și pe lângă faptul că am eliminat cafeaua, am început să consum și acest supliment, ashwagandha, care este un supliment ce te ajută în relaxarea sistemului nervos și în a avea un somn odihnitor, în a dormi foarte repede. Trebuie să înțelegeți doar că acest supliment este suplimentul minune atunci când vorbim de somn. Dacă o să începeți să consumați acest supliment în fiecare zi, o capsulă pe zi, o să vedeți cât de bine dormiți. O să vedeți cât de mult poate să vă îmbunătățească somnul. Mie asta mi-a făcut și am fost uimită pentru că eu am încercat toate suplimentele de pe piață posibile. Am încercat melatonină, am încercat calmante, am încercat mixuri de ierburi, am încercat efectiv tot ce se putea pentru somn, dar cele mai bune îmbunătățiri pot spune că le-am avut după ce am eliminat cafeaua și am suplimentat cu acest lucru, cu ashwagandha. Da, aștept să-mi vină. Un alt supliment pe care aș vrea să vi-l prezint și de care am să vă vorbesc, eu în prezent nu mai consum, dar mi-aș dori să-l reintroduc în dieta mea,
este glutamina. De ce nu mai consum? Pentru că de multe ori eu sunt plecată de dimineață până seara și nu am cum să car toată cutia asta după mine și uit să îl iau. Este un supliment ce se ia de 3 ori pe zi, de 5 grame, dimineață, prânz și seara, care are și el la rândul lui foarte multe beneficii, în special, din nou, pentru microbiomul bacterial, microbiomul intestinal. Ajută foarte mult la refacerea microbiomului, care, bineînțeles, ajută la diminuarea poftelor și la tot ce înseamnă impuritățile pielii, dar în același timp este un supliment care ajută și la sănătatea creierului și ajută la recuperarea și creșterea musculară. Deci are foarte multe beneficii și acest supliment. Am să-l reintroduc în dietă și vă recomand și vouă să îl introduceți în dietă. Dar deocamdată nu l-am mai consumat pentru că decât să-l consum o dată la 2 zile sau să-l consum o dată pe zi și să am inconsistența asta fără să mă bucur de beneficii, mai bine mă pun cu toate la punct și reîncep cu introducerea lui așa cum se cuvine. Următorul lucru de care am să vă vorbesc este această cutie foarte frumoasă. Înăuntru avem o sticlă. Este un mix ce conține omega-3, omega-6 și omega-9. Practic este uleiul minune. De ce spun că este uleiul minune? Are nenumărate beneficii, foarte multe beneficii. Cred că stau aici până mâine ca să vorbim despre beneficiile lui. Dar am să vă subliniez câteva aspecte importante. Este vorba despre sistemul cardiovascular. Deci acest lucru vă ajută foarte mult pe partea de sistem cardiovascular, pe partea de circulație, protejează foarte mult acest lucru, ajută foarte mult acest lucru, în același timp are și efect antioxidant, ajută foarte mult și la prevenirea inflamațiilor atunci când avem inflamații în corp și așa mai departe, ajută foarte mult și la sănătatea creierului, sănătatea pielii, are foarte multe beneficii. Acest ulei se consumă în cantitate de 15 ml, diluat în apă, suc sau ce vreți voi, se consumă o dată pe zi după masă, nu pe stomacul gol. Astea sunt suplimentele pe care eu le consum. Atenție că trebuie să-l țineți, eu de-aia îl țin în cutie și așa, pentru că trebuie să stea ferit de soare la loc cât mai întunecat, la umbră, să nu fie umiditate, să nu fie foarte frig, să nu fie foarte cald, să fie temperatura camerei, trebuie să stea așa protejat mereu. Acestea sunt toate suplimentele pe care eu le consum și pe care, bineînțeles, vi le recomand. În special, dacă aș fi să aleg 3 suplimente, dacă voi sunteți începători și ar fi ca eu să aleg 3 suplimente pentru voi, ar fi așa. Ar fi proteina, deci proteina neapărat, ar fi colagenul și al treilea lucru pe care vi l-aș recomanda ar fi, acum depinde de la caz la caz, dacă mi-ați spune că aveți un somn mai haotic, aș recomanda ashwagandha, dacă mi-ați spune că aveți un somn foarte în regulă și foarte bun și odihnitor, v-aș recomanda berberina și turmericul. Dar pe primele 2 locuri ar fi proteina și colagenul. Sper că v-a ajutat videoclipul meu. Dacă aveți întrebări, mi le puteți adresa aici în comentarii sau pe rețelele mele de socializare, pe Instagram, care am să vi le atașez aici, dar le găsiți și în descriere. Iar acum aș vrea să abordez puțin subiectul despre lactate. De ce am vrut să abordez acest subiect? Pentru că eu am foarte mulți ani de când consum lactate în fiecare zi și de când consum proteină concentrată din zer. Proteina este de mai multe feluri. Poate să fie concentrat din zer, care e cea mai pură formă de proteină, cea mai pură formă de zer, lactat, cea mai mare concentrație de lactate, proteină care este hidrolizată, care are un procentaj foarte mic de lactate și este foarte bună pentru sistemul digestiv, proteină izolată din zer, care vine pe locul 2 după aceasta concentrată. Deci, practic, sunt 3 locuri. Concentrată din zer, izolată din zer și hidrolizată, care este puțin mai scumpă, dar ajută la digestie și așa mai departe. Asta este pe primul loc. Eu, de ceva timp, cred că sunt predispusă la o mică intoleranță la lactate. De ce spun asta? Pentru că au început să-mi apară foarte multe bubițe, acne aici pe piept. Cred că v-am mai spus în videoclipurile trecute despre problema mea. Și ideea e că am observat că atunci când limitez mai mult lactatele, nu mai mi-apar. Așa că o să fac un experiment și o să scot toate lactatele din alimentație și când zic toate lactatele mă refer la tot ce înseamnă
lapte, iaurt, cottage cheese, unt, această proteină pentru că are zer. Și am să văd cum decurg lucrurile, iar dacă lucrurile o să decurgă bine și nu o să mi apară bubițe, înseamnă că sunt dispusă la o intoleranță la lactate, deși mi-am făcut analizele, am toate intoleranțele făcute și toate alergiile făcute, nu știu ce să spun, dar asta am să fac, am să scot toate lactatele din alimentație și aș vrea să încerc sincer o proteină vegană. Din păcate firma cu care eu colaborez, ProLine Nutrition, despre care vă vorbeam și despre care vă spuneam că recomand suplimentele și pe care vi le-am prezentat, nu are proteină vegană. Așa că probabil o să încerc o proteină vegană de la altă firmă, să văd cum se desfășoară lucrurile în organismul meu, cum mă simt eu, pentru că de multe ori am întâmpinat și o mică balonare după ce am consumat lactate. Nu mă refer aici la proteină, mă refer în general când am consumat lactate. Am avut un mic disconfort și o mică balonare, ceea ce, de fapt, asta mi-a aprins semnalul de alarmă. Așa că voi renunța o perioadă la lactate, o să consum proteină vegană. Încă nu m-am hotărât ce proteină vegană o să comand, pentru că sunt foarte multe opțiuni pe piață și netestând proteină vegană foarte mult, nu știu exact pe care să o aleg, dar dacă aveți recomandări și mă puteți ajuta, chiar vă rog să lăsați un comentariu. Am pus ochii așa pe 2-3 firme și 2-3 proteine vegane, dar o să mă documentez mai mult. Până ce o să o înlocuiesc cu proteina vegană și o să-mi comand o proteină vegană, am să îmi iau aportul de proteină din alimentație, am să încerc cel puțin pentru că este foarte multă mâncare. Așa că asta voiam să vă spun. Vă recomand din toată inima această proteină, asta dacă nu aveți intoleranță la lactoză. Dacă nu aveți intoleranță la lactoză, ea este aleasa. Dacă aveți intoleranță la lactoză, va trebui să testez și eu la rândul meu mai multe proteine vegane și după aia să-mi dau cu părerea, bineînțeles. Așa că sper că v-a ajutat foarte mult vlogul de astăzi. Cum vă spuneam, dacă aveți întrebări sau vă doriți să aflați mai multe detalii despre un anumit subiect și vă pot ajuta, bineînțeles, lăsați aici un comentariu sau pe Instagram. Nu uitați să dați like, share și subscribe canalului pentru a-mi continua activitatea. Mulțumesc!